cam atât. Hai să vă arăt și motoarele. Aici eu mi-am schimbat chestii trestii. Îmi bag pe 2 așa. Să bag pe 4 mai pe 4. Uite, ăsta nu vă interesează. Și aici vă schimbați roțile, vedeți? Eu am SM. Aici e pentru off-road și aici e SM. Pentru oraș. Într-un fel mai bun cross. Dar hai să așteptăm să ne sune. Bun. Nu știu cât de bine vă auzim. Ok. Hai să customizăm. Black e făcută blue. Hai și mai bine casă. Blake. Orange. Man. Prea urât. Wait a second. Băi, eu zic așa e bine rău. Gen, dacă ai putea să-ți customizezi și caracterul, ar fi fain. Rău. De tort. Hai, așteptăm, revenim. Bun, guys, a venit Armando. Salutare, eu sunt Armando. Salutare, el e Armando, da. Îl știți deja. Pot să vă știu. Bă, vrei să intrăm pe oraș? Dacă vrei tu, hai să intrăm pe oraș. Ok, doar dacă vrei, că de fapt nu intrăm. Deci numele la rum e IOO. Cu 2 de O. Să dăm asta. E bine așa. IOO. Dar stai că zic eu când să dai join. Ok? Acum poți să dai join. Unde ești, mă? Ce motocicletă ai? Asta prima, mă. A, gata, te văd. Te-ai ridicat. Deci, dau joc un ce de tot, că așa nu-l mai auzi pe Armando. Unde mergem? Bă, nebunul, stai ușor. Că mă dă băuri. Tu cât ai, mă? 120? Da, a murit. M-am băgat în tine și a murit. Așteaptă-mă, bă. Really, nigga? Really, mă, good. Așteaptă-mă, bă. Aoleu. Păi îmi face crossul stânga, dreapta, stânga. De bă, că îl pot controla, nu vezi? Ai! Într-o dată, că așa îl pot controla. M-am lovit de gard. Wow, eu am murit ridicându-mă într-o dată. Tric. Păi tu unde ești? Este la ram. A, stai că nu știu. Ia uite-te la mine, bă! Ia uite-te la mine, bă! Bă, uite! Racheta mea. Bă, dacă eu am ceva să vă spun. Vă recomand aplicația Happy Mode și Mobizen. Da, Mobizen te ajută să filmezi și eu cu asta filmez în momentul de față. Deci noi facem și reclamă, deci Happy Mode e cea mai bună aplicație, jocuri gratis, mulți bani, car parking. Ia uite-te, bă, la mine. Cum ai văzut din măr? Ia taci, bă, du-te înapoi. Mamă, ce o să iei. Am murit.
Am să te mai omor eu dacă stai. Hai să vin cu viteză. Stai pe loc să vadă și oamenii ce se întâmplă dacă intru în tine. Stai pe loc. Hai că, hai. Stai pe... Aoleu, am căzut și eu. Hai că stau pe loc, uite aici. Bun, stai acolo. Ai murit? Nu am murit. Dar stai gen într-o parte. Hai că stau pe loc. Ok, stai pe loc, dar într-o parte. Așa? Lasă-mă așa. Așa ceva. Ia uite-te la mine, bă! Rachetă și-a murit. Ai murit și tu? Bă, Nu am murit, eu să fiu. hai, intră tu acum în mine. Stai. Stai pe Intră. loc. Deci, stai. Am uitat ce se întâmplă dacă intru în el. Te-ți dau third person. Gata, poți. Murit. Știu, eu nu. Gen, jocul ăsta e ilegal. Te pui brec. Mă duc să mă duc pe aici. Stai că vin și eu. Ce-i? Ciu, Aladin. O să treci pe dedesubt de mine când fac mă ridic. Stai puțin să stai pe aici. Hai că vin și eu. A murit. Murit? Dar stai! Iu! M-am întors și eu peste cap. Stai, bă, stai acolo. Stai undeva, uite, aici așa, uite, cam pe aici. Să stai și eu să sar peste tine. Ok, așteaptă acolo. Bă, dar nu te prea auzi. Okay. Trebuia să stai mai într-o parte, bă. Dar nu te prea auzi la vlog. Nu. Te aud așa și așa. Hai că fac eu. Stai că sar acum. Bă, aude vlogul. Da, acum da. Ah, e bine. E bine. Hai, 3, 2. Mam! Hai, sar și tu. Sar și tu, mă. Ai pus? Da.